Astăzi, după 4 ani, pot spune în primul rând, vă mulțumesc, dragi vâlceni. Vă mulțumesc din suflet. Vă mulțumesc din suflet celor care ați fost alături și sunteți alături de mine și de această echipă de la Consiliul Județean Vâlcea, astăzi, în cei 4 ani care au trecut, și cu voia lui Dumnezeu și ajutorul oamenilor, al dumneavoastră, și în cei 4 ani care vor veni. Au fost 4 ani de fapte bune pentru vâlceni. Vor veni 4 ani de fapte bune pentru vâlceni, pentru că bine faci, bine găsești. După asta mă ghidez și cred cu toată ființa mea că numai așa putem face lucruri palpabile, adevărate, pentru oameni și pentru modernizarea județului Vâlcea. €250 de milioane este o cifră care exprimă realitate și fapte. Peste 250 de milioane de euro se investesc astăzi în județul Vâlcea, în contracte semnate și cu lucrări, unele dintre ele finalizate, iar altele în curs de execuție. Am investit și investim în domenii strategice precum infrastructura de mediu, sănătate, protecție socială, turism, cultură, tineret și sport. €142 de milioane sunt bani europeni pe care îi investim în drumurile județene. Astăzi vorbim de 330 de kilometri de drum județean care se află în reabilitare sau care au fost deja reabilitați. Drumuri importante pentru județul Vâlcea. În ceea ce privește infrastructura de mediu, avem în licitație Centrul de Management Integrat al Deșeurilor de la Roiești, cu o valoare de 31 milioane de euro, iar acest centru va rezolva problema deșeurilor din județul Vâlcea. Avem astăzi în aprobare, la nivelul tuturor consiliilor locale, procedura de colectare și depozitare a deșeurilor. Avem investiți sau în curs de a fi investiți, prin contracte deja semnate, 31 de milioane de euro în spitalele din județul Vâlcea. Am adus la Vâlcea primul RMN, primul mamograf, aparatură pentru radiologie, primele mese digitalizate pentru ATI, reanimarea Spitalului Județean de Urgență. Avem în reabilitare maternitatea din Râmnicu Vâlcea, unde am început deja cu saloanele și sălile de naștere și urmează să investim bani europeni pentru reabilitarea totală a maternității din Râmnicu Vâlcea. Am început deja reabilitarea acestei importante structuri a Spitalului Județean de Urgență Vâlcea. În spitalul vechi vom investi peste 13 milioane de euro, pentru că am predat deja amplasamentul și vor fi investiți aici bani de la Compania Națională de Investiții într-un spital care nu a mai fost modernizat de prin anii 60. În acest mandat a fost cumpărată prima stație de asfalt nouă pentru RAJDP. Nu am neglijat nici cultura și am investit în educație, tineret și sport. Am reînființat fanfara militară a județului Vâlcea, desființată în urmă cu foarte mulți ani. Pentru prima dată în istorie, am premiat tinerii de nota 10 ai Vâlcii într-o gala educației și tot pentru prima dată în istorie am sprijinit și sprijinim financiar handbalul vâlcean. Handbal ale cărui rezultate se văd, pentru că și cu ajutorul nostru, echipa de handbal joacă în Liga Campionilor. Tot pentru prima oară în istoria Consiliului Județean post-Revoluție, sprijinim direct fotbalul vâlcean.
Toate echipele de fotbal din județ beneficiază de plata baremurilor de arbitraj, precum și a asistenței medicale. Iar cele două echipe din Liga a 3-a, Flacăra Horezu și Viitorul de Ești, au primit și vor primi în continuare sume importante de bani. Am reabilitat drumurile către mănăstiri importante din județul nostru și am sprijinit financiar festivaluri de cultură și identitate națională, cum ar fi Festivalul de Folclor Păstoresc Învârtita Dorului de la Vaideeni, Târgul de Ceramică Populară Cocoșul de Hurez, Festivalul Național de Folclor Cântecele Oltului, care se ține la Călimănești, dar, ca și notă distinctă, Festivalul Sculptorilor cu Drujba de la Vaideeni. Pentru prima dată în istorie, de la construcție, perla culturii mondiale, Conacul Bălceștilor din comuna Nicolae Bălcescu, a intrat în reabilitare și restaurare, pentru că a însemnat un contract în valoare de 4,3 milioane de euro. Am alocat banii pentru documentațiile și studiile necesare redeschiderii spitalului din Bălcești, județul Vâlcea, spital închis abuziv în anul 2011. Am înființat primul festival al colindului vâlcean și am sprijinit Deep Forest Râmnicu Vâlcea, dar și Air Blues Fest Festival de la Brezoi. Vă mulțumesc, dragi vâlceni, și vă anunț că pentru următorii 4 ani avem deja în pregătire, pentru a fi lansați imediat, proiecte de peste 100 de milioane de euro, proiecte importante pentru toate domeniile amintite mai devreme. Vă mulțumesc și mergem mai departe, pentru că bine faci, bine găsești!